Bună dimineața tuturor celor care ne urmăresc pe canalul Apicultura de la Vest la Est. Ia uitați aici unde am semănat, unde am lucrat. Acea agricultură, ia uitați ce a răsărit. Da? O piscină. Este apa verde că a plouat, a fost furtuna aceea ieri și s-a înverzit. Am adăugat soluțiile necesare. Totul este ok. În această dimineață vreau să vă anunț că aveți accesul să vă abonați în privat, pe canalul de privat. Vă rog frumos să o faceți pentru a putea începe să dăm informațiile top pentru pregătirea stupilor. Pentru a fi cât mai... pentru a ne putea cât mai repede pregăti pentru iernat. Vrem să facem și în grupul de WhatsApp. Da? Eu oricum o să văd, da? O să vedem câți abonați sunt pe privat, după care o să vedem numărul de telefon și vor intra pe grupul de WhatsApp doar cei, da? Doar cei care plătesc. Acolo vom discuta subiectele, acolo ne vom consulta. Da, deci, acest film l-am făcut să vă anunț că am finalizat, YouTube-ul mi-a acceptat și da, putem trece pe privat. Doar depinde de voi să vă abonați. Oricum, eu pe YouTube o să continui cu live-uri, o să continui cu filmulețe din stupină, dar tot ce înseamnă în materie fină, în detalii, în amănunțit, personalizat, o să-l dau doar pe privat. Da? Acolo o să discutăm adevăratele detalii, subiecte, tot ce ține de apicultura. Da? Cred că este mai onest și mai ok ca această informație să ajungă doar strict la cei care sunt interesați și care doresc. Bun, dragii mei, ce să vă spun? Aștept să vă abonați și să dăm bătaie. Da? O să încercăm să postăm filmulețe deja acolo. Unul poate îl fac chiar astăzi ca să vedeți. Și o să-l pun pe privat și în funcție de cum veniți o să îl vedeți. O să-l fac cu niște detalii, da? O să vă arăt stupii mei care au avut puiet văros, cum am scăpat de ei și nu numai că am scăpat. Uitați-vă că dau și câte un cad de miere. Da? Uitați-vă ce situație are. Da? Uitați-l. Da? Deci, stup cu puiet văros, vi l-am arătat. Da? Deci eu vi l-am arătat, uitați. Este stupul care a fost singurul, da, ăla care l-am depistat, ăla cu puietul văros. Și are catul cu miere. Știți destul de bine că un stup care încă persistă boala la el, nu o mai adună. Deci ăla e varză, se zice. Uitați-vă, pe scândura de zbor. Da? Uitați-vă, pe scândura de zbor. Mai vedeți? Uitați-vă în iarbă. Da? Deci nu se mai observă, da? Deci nu se mai observă. Asta este albina care a murit atunci. Deci nu mai are. Bun. Aștept să ne comunicăm, aștept să-mi dați, să-mi spuneți și vorba mea, Dumnezeu cu noi până ne vedem și haide să facem o chestie frumoasă. Toate cele bune.